În contextul mini-vacanței și a sărbătoririi Rusaliilor, reprezentanții MEAI s-au aflat în stradă pentru asigurarea ordinii și a siguranței publice, fluidizarea traficului rutier și prevenirea accidentelor de circulație. Polițiștii au intervenit la peste 300 de solicitări, dintre acestea 128 fiind sesizate prin apelul unic de urgență 112. Și polițiștii de frontieră, pompierii și jandarmii au participat la misiuni specifice în acest weekend prelungit. În urma activităților desfășurate, au fost aplicate 518 sancțiuni contravenționale, cu valoarea totală a acestora fiind de peste 160.000 de lei. Pentru abaterile constatate la regimul rutier, polițiștii au reținut 65 de permise de conducere și 23 de certificate de înmatriculare. În această perioadă, pompierii militari din cadrul ISUOL au gestionat 147 de apeluri primite prin intermediul numărului unic 112, intervenindu-se cu forțe și mijloace din dotare în 35 de situații. Efectivele Poliției de Frontieră OLT au desfășurat misiuni specifice proprii pentru supravegherea și controlul trecerii frontierei de stat, în vederea prevenirii și combaterii migrației ilegale și a infracționalității transfrontaliere, în urma cărora a fost constatată o infracțiune la regimul rutier, respectiv conducerea unui vehicul fără a deține permis de conducere, și au fost aplicate 9 sancțiuni contravenționale pentru nerespectarea prevederilor Ordonanței de Urgență numărul 23 din 2008 privind pescuitul și acvacultura. Suntem bucuroși să constatăm că aceste măsuri și-au atins scopul în această perioadă, neînregistrându-se evenimente grave. Manifestările organizate cu prilejul sărbătorii Rusaliilor s-au desfășurat fără incidente majore, de natură să tulbure ordinea publică, iar pentru acest lucru mulțumim astăzi tuturor celor care au participat la evenimentele din spațiul public. Astfel de activități vor fi desfășurate și în perioada următoare, motiv pentru care reprezentanții poliției recomandă tuturor să respecte regulile privind circulația pe drumurile publice, să adopte o conduită preventivă la volan și să respecte normele de conviețuire socială.